Și harul tău care ne-a strâns și în această dimineață înaintea ta. Mulțumim pentru că încă o dată prin cuvântul tău ne vei îndrepta privirea spre Domnul Iisus, Fiul tău prea iubit, Cel care a împlinit planul tău de mântuire cu privire la sufletele noastre, Cel care a fost crucificat acolo pe Golgota înaintea ta, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Mulțumim Tatăl nostru pentru că Evanghelia este încă vestită și noi suflete pot să asculte adevărul ca să vină la viață, să vină la Domnul Iisus. Te rugăm să binecuvintezi lucrarea Tatăl nostru, să binecuvintezi cuvântul Tău care va fi vestit în locul acesta cât și în alte locuri. Te rugăm să binecuvintezi orice suflet care ascultă Evanghelia astăzi. Deschide, Doamne, Tu inimi, luminează-ne Tu, Doamne, adu la viață, Doamne, pe cei morți în păcate și fără de lege. Cercetează Tu, Doamne, inimi și dă curaj și îndrăzneală celor care încă, Doamne, se împotrivesc chemării Tale să poată să vină la Domnul Iisus.
încredințăm întreaga lucrare și astăzi în mâna Ta, Tatăl nostru. Știm că Tu vei lucra potrivit dragostei Tale. Îți mulțumim pentru felul în care vei lucra în numele Domnului Iisus și Te binecuvântăm. Amin. Amin. O, ce valune să aibă pricepere. Nu este niciunul care să caute cu tot din adinsul pe Dumnezeu. Toți s-au bătut și au ajuns niște netrebniți.
Nu este niciunul care să facă binele, niciunul măcar. Gârlejul este un mormânt deschis, se sujește limbile lor ca să înșele. Sub buze au venit de aspidă, venind de aspidă. Gura le este plină de blestem și de amărăciune. Au picioarele grabnice, se verse sânge. Prăpădul și pustirea sunt în drumul lor. Nu cunosc calea păcii. Frica de Dumnezeu nu este înaintea ochilor lor. Știm însă că tot ce spune legea, spune celor ce sunt sub lege, pentru ca orice gură să fie astupată și toată lumea să fie găsită vinovată înaintea lui Dumnezeu. Creștinul va fi socotit neprihănit înaintea lui prin faptele legii, deoarece prin lege vine cunoștința de plină a păcatului. După cum s-a arătat, dar acum s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu fără lege. Despre ea mărturisesc legea și proroci. Și anume, neprihănirea dată de Dumnezeu care vine prin credință în Iisus Hristos pentru toți și peste toți cei ce cred în El. Nu este nicio deosebire. Căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu și sunt socotiți neprihăniți fără plată prin Harul Său, prin răscumpărarea care este în Hristos Iisus. Pe El Dumnezeu l-a rânduit mai dinainte să fie prin credință în sângele Lui o jertfă de ispășire și să-și arate neprihănirea Lui că-și trecuse cu vederea păcatele dinainte în vremea îndelungei răbdării a Lui Dumnezeu. Pentru că în vremea de acum să-și arate, neprihănirea Lui în așa fel încât să fie neprihănit și totuși să socotească neprihănit pe ceea ce crede în Iisus. Unde este dar pricina de laudă? S-a dus. Prin ce fel de lege? A faptelor? Nu, ci prin legea credinței. Pentru că noi credem că omul este socotit neprihănit prin credință, fără faptele legii. Sau poate Dumnezeu este numai Dumnezeul iudeilor. Nu este și al neamurilor? Da, este și al neamurilor. Deoarece Dumnezeu este unul singur și El va socoti neprihăniți prin credință pe cei tăiați împrejur și tot prin credință și pe cei tăiați împrejur. Apostolul Pavel are o problemă cu iudeii. Problemă destul de delicată pentru că ei se credeau mai deosebiți decât neamurile. Cum și astăzi există atâtea probleme în omenire. Unul că este mai bun că e penticostal, celălalt că este mai bun că este baptist, celălalt că e mai bun că este ortodox. Fiecare își vede bunătatea lui. Și Apostolul Pavel zice, cred că greșim toți. Cred că toți avem același statut. Avem o personalitate care este infestată de păcat. Dumnezeu când a creat tot ceea ce a creat, a zis că s-a uitat la toate lucrurile și a văzut că erau foarte bune. Și mai târziu se uită și zice, parcă îmi pare, așa îmi pare rău că l-am făcut pe om, pentru că s-a stricat. Și zice, toate gândurile din mintea și din inima lui, îndreptate în fiecare zi numai spre rău. Și mă gândesc dacă printre oamenii aceia erau și oameni care se vedeau mai deosebiți. Pentru că noi, fiecare dintre noi, dacă ne analizăm în dreptul nostru, suntem deosebiți. Dacă ne comparăm cu alții, suntem mai buni. Niciodată nu ne comparăm cu modelul de săvârșit de viață pe care Dumnezeu ne-l-a dat în Domnul Iisus Hristos. Sunt întotdeauna, ne îndreptățim întotdeauna. Ne găsim întotdeauna partea de nevinovăție. Și Dumnezeu zice, nu, zice, toți sunteți sub păcat. Spune Scriptura că răscumpărarea sufletelor noastre este așa, era așa de scumpă că nu se putea face niciodată. Totdeauna, religia a fost o reînnodare a legăturii, denumirea ei, o reînnodare a legăturii cu Dumnezeu. Și om a căutat totdeauna să găsească diferite metode pe spesele lui. Și Scriptura spune clar că răscumpărarea noastră nu se putea face niciodată. Nu ne puteam răscumpăra nici unul pe altul și nici plătim înaintea Sfințenii lui Dumnezeu plata răscumpărării noastre. Atunci Dumnezeu a recurs la planul Său făcut înainte de veșnicii. Și acest plan îl cuprindea în El pe Domnul Iisus Hristos ca împlinitor al planului. Și Apostolul Pavel zice, atât timp când nu te vezi într-o stare nepotrivită, sigur că nu ai nevoie de mântuire. Sigur că nu ai nevoie de iertare când te vezi curat, când te vezi drept, când te vezi bun. Nu ai nevoie de iertare. Se repede un tânăr bogat în fugă și se apropie de Domnul Iisus și zice, bunule învățător, ce să fac să moștenesc viața veșnică? Și Domnul Iisus îi spune, pentru ce mă numești bun? Unul singur este bun. Acela este Dumnezeu.
Și atunci Domnul Iisus a pus capăt tuturor gândurilor noastre care vin din mintea noastră că noi suntem mai buni decât alții. Și dacă Domnul Iisus, care era desăvârșirea, a spus, Domnule, unul singur este bun și acela Dumnezeu, atunci ne-a tăiat nouă crăguța de sub picioare ca să nu ne credem buni. Să nu ne credem deosebiți, mai deosebiți decât alții. Și vine și în lupta lui cu evreii, cu iudeii, după vremea lui, caută să le explice, Domnule, într-adevăr, voi sunteți deosebiți, care vezi legea. Pentru că la Deuteronom, la capitolul 4, spune lucrurile foarte clar. Ce popor este ca voi, care să aibă o lege atât de clară? Și ce popor este ca voi să aibă un Dumnezeu adevărat, cum aveți voi? Este drept că erau deosebiți. Dar zice, știți, voi, personalitatea voastră este tot infestată de păcat. În inima voastră, în mintea voastră, în gândurile voastre, în vorbirea voastră, în totul este păcat. Și dacă cineva astăzi crede că e mai deosebit decât altul, să ia seama bine să nu se înșele. Pentru că suntem toți cuprinși de aceeași boală. Toți cuprinși de aceeași boală. Pentru că, spune Apostolul Pavel aici, zice, ce urmează atunci? Suntem noi mai buni decât ei? Nici de cum. Nici de cum, pentru că am dovedit că toți, fie iudei, fie greci, sunt sub păcat. După cum este scris, nu este niciun om neprihănit, niciun măcar. Și una dintre caracteristicile personalității noastre este inima noastră. Și aș vrea să privim puțin în versetul 11, să ne dăm seama cam în sentimentul acesta, în partea sentimentală a noastră, ce avem noi. Și spune la versetul 11, zice, nu este niciunul care să caute cu tot din adinsul pe Dumnezeu. Nu este niciunul. De dimineață s-a vorbit atât de minunat și s-a pus lucrurile așa de frumos în față, ca să luăm seama care sunt preocupările noastre zilnice, cu ce ne preocupăm. Solomon a avut grijă să spună lucrul acesta, că totul este deșertăciune. Și culmea că noi găsim plăcere tot în deșertăciune. Și Apostolul Pavel a luat aminte la lucrurile acestea într-un mod deosebit și parcă dă o învățătură și ieilor, dar ne dă și nouă astăzi. Pentru că suntem tot pe pământ și tot sub tutela aceasta a păcatului care domnește lumea aceasta. Și spune, zice, nu este niciun om care să caute cu tot din adinsul pe Dumnezeu. Apoi se leagă într-un mod deosebit, tot în versetul acesta, de gândirea noastră, de mintea noastră. Și mă gândesc câte gânduri s-au avut în mintea noastră. Câte gânduri de tot felul. Vorbim cu câte cineva și ne se duce gândul în altă parte. Vorbim despre anume lucruri și ni se duce gândul la alte lucruri. Așa de bulversată e mintea noastră cu gândurile ei. Venim repede să gândim la lucrurile bune și vine vrăjmașul și de-aruncă câte un gând rău. Și atunci, mintea noastră se întunecă. Și spune, zice, nu este niciunul care să aibă pricepere. Și atunci, gândul nostru, priceperea noastră, înțelepciunea noastră, nu ne folosește la nimic cât atâta timp când nu lăsăm înțelepciunea care vine de sus ca să ne îndrume spre acela care ne-a câștigat mântuirea. Înțelepciunea noastră ne afundă. N-are nicio legătură înțelepciunea lui Dumnezeu cu înțelepciunea lumii aceștia. Înțelepciunea lumii aceștia o folosim, înțelepciunea care ne-a dat-o Dumnezeu, o folosim pentru pământul acesta, iar înțelepciunea care vine de sus o folosim pentru lucrurile de sus. Și spune, nu este niciun om neprihănit, nu este niciunul care să aibă pricepere, nu este niciunul care să caute pe Dumnezeu. Și apoi merge mai departe și zice, toți s-au bătut și au ajuns niște netrebnici. Nu este niciunul care să facă binele, niciunul măcar. Și aici aș vrea ca fiecare dintre noi să privim puțin în fața Scripturii. Și să vedem dacă noi ne regăsim prin lucrurile acestea. Pentru că noi totdeauna ne găsim în alte locuri, după mintea, după inima noastră, după felul nostru de gândire. Ne găsim totdeauna în alte locuri. Și Dumnezeu zice, numai aici te găsești. Nu este niciunul care să facă binele, niciunul măcar. Și dacă ar fi să lăsăm
firea noastră să gândească, să se manifeste, am zis, Domnule, păi câte lucruri bune am făcut noi în viață și cât bine am făcut noi în viață. Și Dumnezeu zice, nu. Dacă nu este niciunul, nu poți să fii tu unicat. Știți că îl găsește pe Noe un om care Dumnezeu a văzut în el teamă de el. Și cuprins de o teamă sfântă, a făcut un chibă. Și a scăpat viața. Dar noi, acest om al neprihănirii, acest om deosebit prin care Dumnezeu a scăpat lumea după ce coboară din corabie, începe iarăși parcă aceeași viață care a dus-o înainte. Pentru că așa suntem noi din firea noastră. Asta este firea noastră infestată de păcat. Și Dumnezeu a mers mai departe și zice, haideți să vă arăt ca să vă dovedesc că sunteți. Apostolul Pavel prin Duhul lui Dumnezeu zice, haideți să vă arăt că așa sunteți. Începând de la gândire, începând de la atitudine, începând de la vorbire, începând de la purtare, toate sunt infestate de păcat. Și spune mai departe, zice, toți s-au abătut și au ajuns niște netrebnici. Nu este niciunul care să facă bine, niciunul măcar. Și apoi începe. Gârlejul este un mormânt deschis. Se slujesc de limbile lor, adică vorbirea noastră totdeauna lasă lucruri urâte în urma noastră. Știți că dacă dai cuiva o palmă, peste un timp uită de ea. Dar dacă ai vorbit un cuvânt nepotrivit, te ține minte și după 50 de ani. Mai ții minte ce mi-ai zis? N-am să te uit niciodată. Așa suntem. Dacă cineva crede că e mai deosebit, să nu se mai creadă deosebit. Pentru că în fața Scripturii nu avem niciun spor. În fața Scripturii, Scriptura ne spune clar lucrurile cum suntem noi. Și cine ne caracterizează pe noi este acela care ne-a creat. Spune la Iremia, s-ar putea ca cel ce a creat inima să nu știe ce e în ea. Cum să nu știe? Zice, gura le este plină de blestem și de amărăciune. Au picioarele grabnice să verse sânge, prăpădul și pustiirea sunt în drumul lor, nu cunosc calea păcii. Că suntem de buni, ia să te calce cineva pe bătătură și să vezi ce reacție ai, să vezi cum te dezlănțui așa de repede, să vezi cum îți dai drumul gurii, să vezi cum îi adresezi cuvintele potrivite. Pentru că păcatul locuiește în noi. Noi nu putem să ne eliberăm de el pe spesele noastre, pentru că nu avem nicio putere asupra păcatului. Acela care a avut puterea asupra păcatului este Domnul Iisus Hristos, care a murit pentru păcate și ca să anihileze puterea păcatului în viața noastră. Nu există decât o singură cale de a rezolva problema lăuntrului nostru, problema relației noastre cu Dumnezeu și problema relației noastre unii cu alții. Și acela este numai Domnul Iisus Hristos. Zice, știm că tot ce spune legea, spune celor ce sunt sub lege. Pentru că orice gură să fie astupată și toată lumea să fie găsită vinovată înaintea lui Dumnezeu. Noi ne facem totdeauna un carapod al nostru. Și ne facem anumite norme de viață care ne se par bune. Și spune, nu, zice, cei care trăiți sub o lege, să nu vi se pare că aveți o viață deosebită. Nu. Pentru că toți care trăiți sub o lege pe care poate voi v-ați format-o sau pe care religia în care sunteți v-a impus-o, nu vă duce la niciun rezultat. Pentru că ceea ce te duce la un rezultat bun este numai jertfa de la crucea Domnului Iisus Hristos. Dacă legea a fost un îndrumător spre Domnul Iisus Hristos, ți-a făcut cunoscut păcatul, dar nu ți l-a rezolvat, numai te-a acuzat din cauza păcatului, a venit rezolvarea mai târziu și aceasta a fost prin Domnul Iisus Hristos. Când Dumnezeu a privit spre omenire și a văzut că i-a părut și a pronunțat că îmi pare rău că l-a făcut pe om, Dumnezeu a recurs la păcat. Deci am să șterg pe om. Dar n-a șters tot. A rămas un om care a dus mai departe viața pe pământul acesta. Și acesta pe care l-a ales Dumnezeu a fost Noe. Și noi trăim astăzi. Pentru că Dumnezeu a vrut ca păcatele noastre să le poarte altcineva acolo pe cruce. Pentru că păcatele noastre nu se puteau rezolva sub nicio formă decât prin jertfa de la cruce. Aș vrea să te direct la versetul 21. Dar acum? Acum s-a arătat o neprihănire. Nu o neprihănire a mea. O neprihănire pe care o dă Dumnezeu numai prin credință.
a luat din spinarea noastră toată povara, a luat de deasupra noastră tot ce ne-a păsat, a purtat în trupul său pe lemn acolo la Golgota și zice, acum lucrurile s-au schimbat. Dacă tu ai avut o părere bună despre tine și dacă ai avut o lege care, după care te-ai condus pe pământul acesta, acum a trecut și lucrul acesta, pentru că legea aceea nu te făcea altceva, nu îți făcea altceva decât să te acuze. Uitați-vă la legile pământești, la legile acestea umane. Dacă nu faci niciun lucru rău, legea nu e pentru tine. Dar dacă ai făcut un lucru rău, așteaptă-te să fii pedepsit. Cine îți poate rezolva problema? Dacă dă vreo grațiere sau o amnistiere, președintele statului, îți poate rezolva într-un oarecum problema. Dar înaintea lui Dumnezeu nu e decât o singură grațiere. Și aceea este prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Când El a strigat acolo pe cruce, s-a sfârșit, El a încheiat planul de mântuire în care eu și cu tine putem să fim cuprinși. Domnule, eu nu sunt scris acolo în cartea vieții. Nu, cine ți-a spus lucrul acesta? Zice, oricine crede, capătă prin credință iertarea păcatelor. Nu trebuie nicio filozofie, nu trebuie absolut alt îndrumător decât Scriptura care te învață foarte clar. Dar știi ce se întâmplă? Ne cumpărăm Biblie și le ținem în casă și se prăfuiesc. Le ținem acolo, să fie în bibliotecă. Ca orice, o pui lângă Coșbuc, o pui lângă Eminescu, să fie acolo. O Biblie. Dar nu citești. Și Scriptura zice, Domnul Iisus spune, zice, cercetați Scripturile. Pentru că ele mărturisesc despre mine. Dacă vrei să afli ceva despre Domnul Iisus Hristos, deschide Scriptura. Deschide și vezi în ea ceea ce spune. Dacă în trecut lucrurile au fost așa, acum în prezent sunt lucrurile altfel. Și Dumnezeu te-a cuprins și pe tine, ca și pe mine, în planul de mântuire. Dar ce trebuie să faci decât să te accepti? Decât să accepti ca lucrarea de mântuire să intre în lăuntul tău, ca să primești iertarea și păcarea cu Dumnezeu pentru veșnicie. Nu e un lucru greu. Nu e un lucru greu și spune mai departe ce s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu fără lege. Despre ea mărturisesc legea și prorocii și anume neprihănirea de Dumnezeu care vine prin credință în Iisus Hristos pentru toți și peste toți cei ce cred în El. Nu este nicio deosebire. Nicio deosebire. Deci, dacă eu mă cred mai bun decât tine sau tu mai bun decât mine, nu există nicio deosebire între noi. Absolut nicio deosebire. Dacă unul este de o religie sau de o credință și altul de deosebire, nu este nicio deosebire. Deosebire o facem noi. Domnule, eu fac parte din cultul ăsta, eu fac parte de ei. Nu, deosebire o facem noi. Dumnezeu a zis că nu există nicio deosebire. Toți primesc mântuirea prin același Mântuitor și în același mod. Prin credință în Domnul Iisus Hristos. Căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu și aici ne așează pe toți pe același loc. Pe același nivel. Ne așează pe toți pe același nivel. Nu ne dă voie ca unul să se ridice mai spre sus decât altul. Dacă eforturile tale ți se pare că sunt mai deosebite decât ale celuilalt ca să trăiești o viață mai curată, mai de sfințenie, nu le mai pune măspesele tale. Căci nu tu faci lucrul acesta. Nu. Când păcătuiești, zice păcatul care locuiește în tine. Și când îți manifesti starea de neprihănire, îți manifesti starea de neprihănire dată de Dumnezeu prin credință, ca să poți să trăiești o viață frumoasă, să fii model și altuia. Și apoi spune, zice, sunt socotiți și sunt socotiți neprihăniți, fără plată, prin harul tău, prin harul său, prin răscumpărarea care este în Hristos Iisus. Așa de frumos a clarificat Apostolul Pavel prin Duhul Sfânt lucrurile aici, încât nu se poate să nu le înțelegem. Nu avem cum să nu le înțelegem. Cine nu vrea nu le înțelege. Cine vrea să stea departe, să mulțumește, zice, n-a adins să facă, nu cunosc aceste lucruri, n-a adins. Aduceți-vă aminte ce făcea Pavel în Atena. El privea la toți care căutau, pentru că acolo ce toți aveau o preocupare deosebită, cum avem și noi astăzi. Toți ne preocupăm de lucruri care sunt trecătoare. Deci orice lucru pierde odată cu întrebuințarea lui. Dar de lucrurile veșnice nu se ocupa nimeni. Și Pavel vede un lucru acolo deosebit. Deci un altar lui Dumnezeu, închinat unui Dumnezeu necunoscut. Și se leagă de lucrul acesta. Și face cunoscut. Dar oamenii n-au înțeles lucrul acesta. Și mă gândesc și noi, de câte ori se găsește Evanghelia de aici și câți nu se fi uitând la televizor să vadă, să asculte o predică.
Și rămân tot așa. De ce? Pentru că a lăsat totul închis acolo, într-o parte, și se ocupă de alte lucruri. Să-i mulțumim lui Dumnezeu că pe noi ne-a trezit și ne-a dat harul acesta ca să ne ocupăm mai mult de lucrurile spirituale decât de lucrurile pământești. Nu putem să nu ne ocupăm de lucrurile pământești. Nu putem să nu ne preocupăm de servici, de tot ceea ce aparține de pământul acesta. Dar când le lăsăm să treacă înaintea relației noastre cu Dumnezeu, deja le idolatrizăm. Că cum spune, zice, și sunt socotiți neprihăniți fără plată prin harul său, prin răscumpărarea care este în Hristos Iisus. Și apoi întărește într-un mod deosebit, zice, pe El Dumnezeu l-a rânduit mai dinainte să fie prin credință în sângele Lui o jertfă de ispășire. Nu mai există altă cale. Nu există. Domnul Iisus spune, zice, eu sunt calea, adevărul și viața. Avem o cântare, zice, prin fapte bune mulți voiesc să intre pe altă ușă în cer. Dar dacă așa să mântuiesc, la ce a venit Iisus din cer? Și Dumnezeu clarifică bine lucrurile acestea și ne arată că singura cale de a ajunge în cer este Domnul Iisus Hristos. Nici biserica, nici adunarea, absolut nimeni nu te poate duce în cer, decât singur Domnul Iisus Hristos. Dacă poți să iei aminte la lucrurile acestea și dacă vrem să nu mă aminte la lucrurile acestea și dacă pentru noi până acum a fost o laudă că noi suntem aceia care, Domnule, am depus eforturi și ne lăudăm de multe ori cu multe lucruri. Moise spune, zice, și cu ce se laudă omul? Cu munca lui, cu truda lui. Cu astea să ne lăudăm noi. Și Scriptura vine, nu zice cine se laudă, să se laude că mă cunoaște. N-ai cum să-L cunoști pe Domnul Iisus Hristos dacă nu citești Scriptura. Dacă nu ești îndrumat în Scriptură. N-ai cum să înțelegi lucrurile acestea. Vine famea etiopiană că se ducea spre casă, îl ajunge Filip și zice, pricep tu ce citești? Zice, cum aș pricepe dacă nu este cineva care să mă îndrume? Și acum mă gândesc, mai avem vreo dezvinovățire? N-a fost atâtea îndrumări din Scriptură de fiecare dată ca omul să ia minte? Nu există. Nu ai cum să te mai dezvinovățești. Iar dacă altul vine și se laudă că el a făcut ceva deosebit, zice, unde este dat pricina de laudă? S-a dus. De ce s-a dus? Pentru că mântuirea ne-a dus în Domnul Iisus Hristos prin jertfa Lui. Pentru că mântuirea ne-a fost dată în dar și fără plată. Nu ne costă nimic. A venit Naaman și zice, încărcat cu de toate. Și Elisei zice, du-te și te scaldă lui Iordan. De 7 ori. Și Naaman s-a supărat rău. Dar a venit unul lângă el și a spus așa, zice, părinte, zice. Și acum aș vrea să privim spre noi. Dacă e cineva lângă tine și spune, mă fi chipzuit și pocăiește-te, nu-l respinge. Nu-l respinge. Pentru că dacă atunci nu vedea acest soldat să-i spună, fă lucrul acesta care s-a cerut, că nu e un lucru greu. Că nu e un lucru greu. Dacă nu-l făcea, nu rămânea lepros până la sfârșitul vieții. Dacă nu-l faci când te îndeamnă Scriptura și când te îndeamnă Cel care e lângă tine, să faci pasul acela, să vii la Domnul Iisus Hristos și să-L primești. Și trece pe lângă tine chemarea aceasta sau îndemnul acesta. Nu rămâi tu păcătos până la sfârșit și de acolo încolo vei vedea ce va fi după toate aceste lucruri. Scriptura spune și de lucrurile acestea. Unde se duc? Zice, duceți-vă în iadul care arde cu foc și cu bucioasă care a fost pregătit. Diavolul și îngerilor lui. Și de ce să caute acolo? Pentru că n-ai făcut ceea ce trebuie să faci, n-ai acceptat răscumpărarea prin Domnul Iisus Hristos și ai urmat calea vrăjmașului. Naaman s-a dus și s-a băgat de 7 ori în Iordan. A, păi era mai bun ăsta. S-a dus și pricina de lauda râurilor din Damas. Nu mai era. Gata. A rămas Iordan. Pricina de lauda s-a dus. Vino la Domnul Iisus Hristos. Până nu este prea târziu. Ca să nu rămâi încărcat de păcate până la sfârșit și să răspunzi în fața judecății divine de starea ta. Dumnezeu ți-a pus în fața astăzi cuvântul atât de clar. S-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu prin credință. Nimic nu-ți trebuie din partea ta. Absolut nimic. Îți trebuie numai să crezi și culmea și credința este dată tot de Dumnezeu. Spune la Efeseni, zice, prin har ați fost mântuiți prin credință și aceasta nu este de la voi. Este darul lui Dumnezeu. Și dacă Dumnezeu ne-a dăruit credința
și ne-a dăruit și harul acesta măreț și noi dăm cu piciorul. S-ar putea să trecem pe lângă Iordan și să ne ducem înapoi în Damasc. Să ne mărgurim că râurile de acolo sunt mai deosebite. Caută să vii la Domnul Iisus Hristos până nu este prea târziu. Domnul să lucreze la inima fiecare dintre noi, să ne apropiem tot mai mult de Dumnezeu, să ne punem viața rânduială, pentru că venirea Lui este foarte aproape. Amin. Amin. Altceva nu mântuiește decât sângele lui Iisus. Altceva nu fericește decât sângele lui Iisus. Mai depreț.